Dragi frați și surori, mai întâi vreau să vă mulțumesc, e ultima slujire aici, apoi voi pleca mâine, o să fiu la Viena și apoi mâine. Mulțumesc Domnului pentru că ne-am cunoscut, mulțumesc Domnului că ne-am văzut, mulțumesc Domnului că ne-am putut închina împreună, mulțumesc Domnului că ne-am putut sfătui împreună, încuraja, nu știu dacă a fost și mustrare. Mulțumesc Domnului că am fost împreună și mulțumesc cu toată dragostea cu care m-ați primit. Fratele Traian, sora Magda m-au primit cu multă dragoste și voi toți. M-am simțit ca și acasă, că de fapt acasă am venit, adică am venit la frați și la surori, n-am venit la străini. Dar acum știți cum este, de fiecare dată când ești între cei ce te primesc cu dragoste, îți arată multă afectivitate, există un pericol. Și știți care e pericolul acela? Dacă vezi ceva ce nu-i bun, să taci și să nu spui. Ca nu cumva să-i superi pe cei ce te-au înconjurat cu atâta dragoste. Și acum eu vreau să vă spun un lucru. Știți când mergi la cineva și îi spui, am două lucruri să spun. O veste rea și o veste bună. Care o vrei? Ce să zic eu pe aia rea întâi și după aia rămânem cu aia bună. Nu-i nicio veste rea, dar vreau să vă spun un lucru. În urmă prin mila și prin harul lui Dumnezeu, Dumnezeu m-a chemat în urmă cu 25 de ani să fac o lucrare la un radio creștin acolo în Zalău, Radio Unison. Nu ne-ați ascultat, unii de acolo mă cunoașteți, că pe internet s-au postat materiale făcute de mine și de acolo mă cunoașteți. Și mulți ani în urmă, la o sărbătoare din asta minunată, așa cum avem noi astăzi, sărbătoarea Cincizecimii, am fost eu curios să cercetez, lucrând acolo la radio, și să fac un material, pentru că am observat că știam că termenul acesta de cinzecime e diferit de termenul pe care îl folosim noi românii la sărbătoare. Noi românii spunem sărbătoarea de Rusalii. Și am zis, oare de ce noi românii zicem sărbătoarea de Rusalii? Că în engleză e Pentecost, de fapt traducerea e cinzecime, sărbătoarea Cincizecimii, așa e și în Scriptură. În Scriptură nu scrie sărbătoarea Rusaliilor, nu? Scrie sărbătoarea Cincizecimii. De ce noi românii zicem Rusalii? Am fost curios să aflu. Și m-am dus să cercetez, m-am pus să cercetez. Și am aflat ceea ce vă spun și vouă. Sărbătoarea aceasta, numele acesta de Rusalii, nu-l găsim decât în poporul român. Nicăieri, într-o altă limbă, într-o altă nație, nu se zice sărbătoarea Rusaliilor, se zice sărbătoarea Cincizecimii după limba lor. Numai la noi, la români, e Rusalii. Și am zis, de ce la noi e Rusalii? Ce înseamnă Rusalii? V-ați gândit vreodată? Vedeți, nu v-ați gândit. Sau poate v-ați gândit. M-am dus și am cercetat. Vine din mitologia, nu din folclor, din mitologia poporului român. Știți, poporul român a fost un popor creștin. La început a fost un popor păgân, așa ca și toate popoarele. În mitologia poporului român era o sărbătoare care se potrivea să fie în același timp cu sărbătoarea Cincizecimii. După calendar. Știți că nici sărbătoarea Crăciunului, de fapt Domnul Iisus Hristos, toți mărturisesc lucrul acesta, nu s-a născut sigur în decembrie, în 25 decembrie. Sigur n-a fost atunci. Dar ce s-a întâmplat? S-a suprapus sărbătoarea aceasta, era o sărbătoare Natalis Invicti, ziceau păgânii, era vorba despre soarele neînvins. Știți că atunci, pe 25 decembrie, ziua începe să crească. Până atunci ziua se micșorează și apoi ziua începe să crească, adică soarele are mai multă putere. Și atunci ei se închinau soarelui, păgânii se închinau soarelui. Ei, în creștinism s-a zis, bun, Biserica Catolică a zis, da, e adevărat, e o sărbătoare păgână, dar noi vorbim despre Iisus. Și în 25 decembrie vorbim despre nașterea Domnului Iisus. Bun, așa a fost cu asta. Dar ce a fost cu Rusaliile? Ce sunt Rusaliile, de fapt? În mitologia poporului român, cuvântul Rusalii vine de la Rusalinde. Rusalinde. Ce erau Rusalindele? În mitologia poporului român păgân. Pentru că strămoșii noștri au fost păgâni, mai târziu au fost creștinați. Știți ce sunt Rusalindele? Rusalindele sunt niște femei, duhuri, care în perioada aceasta coboară peste oameni și îi posedează. Niște femei, duhuri care vin
peste oameni în perioada aceasta, așa se zicea în mitologia poporului român păgân, vin peste oameni și îi stăpânesc. Vin din văzduh, niște duhuri sub formă de femei. Vă spun pe scurt. Am făcut chiar un material în urmă cu mulți ani la radio despre aceasta. Ei, când eu am aflat despre ce e vorba, eu am luat o hotărâre în inima mea și am zis, eu nu mai folosesc niciodată cuvântul rusalii. Nu-l mai folosesc niciodată. De ce să nu folosesc cuvântul cinzecime, care e clar scriptural și biblic? De ce să zic, Doamne, vreau rusalinde? Când în mitologia poporului român acestea erau niște duhuri care veneau să-i posede pe oameni. De ce să cer așa ceva? Acum, vă spun asta în dragoste. N-ați știut. Nici eu n-am știut o vreme, dar după aceea am aflat. Eu am hotărât să nu mai cânt niciodată cântarea aceasta pe care tinerii noștri au cântat-o, Doamne, mai vreau rusalii sau rusalinde. Pentru că nu vreau să chem prin cuvintele mele ceva ce n-ar trebui să chem. Am hotărât să rămân la cinzecime. V-am spus asta, poate vă va fi de folos. Dacă nu mă credeți, avem internet astăzi, fiecare poate cerceta, să vadă dacă ce v-a spus fratele Dan e adevărat sau nu. Sigur, mulți spun, frate, sigur, dar noi nu ne gândim la așa ceva. Noi ne gândim la altceva, nu ne gândim la așa ceva, la duhuri străine. Nu ne gândim. Dar Biblia zice să căutăm să fim desăvârșiți, chiar și în vorbirea noastră. Și atunci, dacă știm că un lucru este rău, de ce să-l folosim? Dacă noi, oricum am zis că am ieșit din poporul român într-un sens spiritual, adică ne-am lepădat de tradiții, de lucrurile care nu sunt bune și suntem făpturi noi, născute din Dumnezeu, am îmbrățișat credința aceasta și pe Domnul Iisus Hristos, cred că nu e nicio problemă dacă renunțăm și la aceasta. Duhul Domnului vă va călăuzi și în privința aceasta. Primiți, vă spun, în dragoste și sub nicio altă formă. Ce m-am bucurat odată este o editură de carte creștină în România, editura Perla Suferinței. Acolo orice carte o scot ei, poți să o citești liniștit, că nu e nicio problemă. Scărți, scritori vechi. Și ei au scos o carte a unui Samuel Chadwick, care se intitulează în original Drumul spre cinzecime. Vorbește despre cum ajungi la plinătatea Duhului Sfânt. Și ei au tradus titlul acestei cărți și au zis Drumul spre Rusalii. Și eu repede am sesizat asta, deja aveam cartea, am sesizat și m-am dus acolo la e-mail și le-am scris un e-mail. Și le-am spus ce v-am spus vouă. Și am zis, fraților, uite cum ați tradus titlul acestei cărți, Drumul spre Rusalii, de fapt e Drumul spre cinzecime și le-am explicat. Și m-am bucurat, dar să știți că zrare ăștia, să-mi trimită un răspuns și să zică, frate, mulțumim din toată inima că ne-ai anunțat, ne-ai sesizat, n-am știut. Și noi la editura noastră de astăzi dinainte vom hotărî să nu mai folosim niciodată cuvântul rusalii, ci să folosim cuvântul cinzecime. Primiți în dragoste ceea ce v-am spus și Domnul să vă călăuzească în continuare și să vă dea biruință. Ne întoarcem acum la vestea bună, adică la text și la cuvânt și să ne rugăm ca Domnul să ne dea har. Am citit din Faptele Apostolilor primul capitol. Versetele acestea 8, în care Domnul Iisus Hristos se desparte de ucenici, se înalță la cer, se duce să-și ia locul în glorie și în slavă, să stea la dreapta Tatălui și lor le încredințează o lucrare. Se termina pentru ucenici o etapă și începea o altă etapă. A fost Iisus Hristos cu ei și ce bine este să fie Iisus Hristos cu tine. V-ați gândit 3 ani și jumătate să fii cu El, să vorbești cu El, să auzi cuvinte din gura Lui, în gura Lui Dumnezeu, să vezi minunile, să vezi semnele pe care le-a făcut, să vezi pâinea înmulțindu-se și pești înmulțindu-se, să vezi morții înviind, să vezi marea care se liniștește la cuvântul Lui. Putem să ne gândim, dar greu ne putem da seama de ce experiențe minunate au avut acești tineri, că erau tineri ca și Domnul Iisus Hristos, care l-au urmat, acești apostoli. Ce frumos a fost 3 ani și jumătate cu Domnul Iisus Hristos. Ce frumos a fost apoi, deși au avut o perioadă de tulburare când El a murit, dar ce frumos că acum l-au văzut din nou înviat, Dumnezeu, Iisus Hristos, omul înviat, care era cu ei și vorbea cu ei. Ce experiențe frumoase au avut. Și așa e că și nouă ne plac experiențele acestea și ne plac, cum să nu ne placă. Și părtășia cu Dumnezeu ce frumoasă este și am dorit să continue și
ea poate continua prin mila, prin harul lui Dumnezeu. Noi suntem chemați la o părtășie continuă și nu numai continuă, suntem chemați la o părtășie veșnică. Ea începe de aici, de pe pământ, și apoi continuă în veșnicie. Ce minunat că suntem chemați și noi la așa ceva. Vă numesc prieteni, voi sunteți prietenii mei dacă faceți ce vă poruncesc eu. Voi nu mai aveți statura aceea veche, starea veche, voi ați fost mântuiți, voi ați fost salvați. Asta a fost o etapă. Până aici, de asta m-am ocupat. Începe o nouă etapă pentru voi care sunteți salvați. Începe o nouă etapă pentru voi care sunteți mântuiți. Și această nouă etapă este să primiți putere și să mergeți să-mi fiți martori. Asta urmează, zice Domnul Iisus. Nu-i treaba voastră să vă ocupați cu altceva. Nu vă mai gândiți la ce va fi și cum va fi. Nu vă mai gândiți la împărățiile acestea pământești. Voi de acum înainte aveți un obiectiv clar stabilit de către mine, să-mi fiți martori. Și nu o puteți face decât dacă primiți o putere. Nu puteți să-mi fiți martori dacă nu vine Duhul Sfânt să vă umple. Dumnezeu însuși să vină și să locuiască în voi. La aceasta sunteți chemați de aici înainte. Vedeți, chiar și răspunsul Domnului e puțin cam aspru. Gândiți-vă, cum l-au întrebat ei, Doamne, frumos, ai de gând în vremea aceasta și Domnul Iisus Hristos spune, nu-i treaba voastră. Nu-i treaba voastră, un răspuns aspru. Voi veți primi o putere și îmi veți fi martori. Veți duce Evanghelia până la marginile pământului. De ce trebuie să primiți putere ca să-mi duceți Evanghelia până la marginile pământului? Pentru că provocările vor fi imense, mari, greutățile vor fi de netrecut pentru un om care nu are această putere. Nimeni nu va putea sta în picioare fără această putere. Fratele prea iubit Traian a amintit mai înainte de Coreea de Nord. Chiar astăzi mi-a trimis un frate un mesaj în legătură cu Coreea de Nord și spunea așa, era o știre. Coreea de Nord au arestat o familie în care era un copil de 7 ani, cred, pentru că au găsit în familia aceea o Biblie. Au arestat toată familia, inclusiv copilul de 7 ani, și sunt condamnați la închisoare pe viață, inclusiv copilul de 7 ani. Închisoare pe viață pentru că au găsit o Biblie în casa lor, chiar și un copil de 7 ani. Se spune că sunt între 50.000 și 70.000 de creștini în Coreea de Nord în închisoare toți. Poate că mai este câte unul liber, că nu au aflat încă de el. În închisoare toți, femeile batjocorite, bărbații puși la munci grele. Îți trebuie o putere să stai împotriva celui rău. E nevoie de o putere. Omenește, e imposibil. Fratele Richard Wurmbrand spunea, când am știut că vin comuniștii ca să pună stăpânire peste România, m-am rugat, m-am pregătit, m-am rugat lui Dumnezeu să mă întărească, am citit tot ce am aflat în materie de martiraj, pentru că știam că nu va fi ușor. Și în închisorile comuniste, spunea fratele Richard Wurmbrand, majoritatea celor creștini de acolo, indiferent de confesiune și nuanță, s-au lepădat de Hristos. Voi veți primi o putere ca să-mi fiți martori, pentru că altfel nu puteți. Lumea se va ridica cu furie împotriva voastră și nu veți putea sta în picioare. Nu veți putea sta în picioare. Acesta este planul meu pentru voi, spune Domnul Iisus Hristos. Gândiți-vă ce înseamnă creștinism. Creștinism înseamnă să iei niște oameni nenorociți, ticăloși, așa cum am fost eu, primul dintre păcătoși, care s-au scăldat în păcatele lor, să-i iei, să-i mântuiești, să-i cureți prin sânge sfânt, să-i restaurezi, să le redai demnitatea de om pe care și-au pierdut-o, să pui în ei această putere binecuvântată a Duhului Sfânt și apoi să le spui, mergeți acum și mărturisiți-mă pe mine. Mergeți acum și mărturisiți-mă pe mine. Mergeți acum și vorbiți despre mine. Mergeți și spuneți celorlalți despre mine. Asta e treaba voastră, zice Domnul Iisus. Începe o nouă etapă. Am mai zis, cred că și ieri puțin, și poate că ați mai auzit din alte părți, în urmă cu 23 de ani și mai bine a început în Zalău o lucrare de trezire. Dumnezeu a lucrat în Biserica Baptistă, unde eu l-am cunoscut pe Hristos și unde sufletul meu a fost mântuit.
Dumnezeu a făcut o lucrare minunată acolo de trezire. După o vreme, după ce m-am întors la credință, împreună cu câțiva frați și surori, puțini, am fost câțiva apropiați, am început să discutăm între noi și să zicem, să ne întrebăm unii pe alții, citind Scripturile, ce-i cu noi? De ce suntem așa de apatici? De ce suntem așa de neputincioși? De ce nu-i bucuria pe care o găsim aici în Scriptură? Pavel zice, bucurați-vă. Iarăși zic, bucurați-vă. El se bucura mereu, în încercări, în suferință. Și am zis, de ce noi suntem așa? Unde sunt râurile de apă vie de care vorbea Domnul Iisus Hristos? Știți că vorbea despre Duhul Sfânt? Din inimile lor vor curge râuri de apă vie. Spunea lucrul acesta despre Duhul Sfânt, care urma să fie dat. Unde sunt râurile de apă vie, am zis? Bă, frate, l-ai? Nu l-ai că nu se văd. Soră, le ai? Nu le ai că nu se văd. Nu le avem. Și prin mila și prin îndurarea lui Dumnezeu au zis, da, e adevărat. Nu le avem. Ce facem? Ce facem? Că aici ați promise. Ce să facem? N-am știut. Am zis, hai să ne rugăm. Bine am procedat. Hai să ne rugăm ca Dumnezeu să se îndure de noi. Și am început să ne rugăm. În adunare nu se iubea rugăciunea. Am discutat la o vreme să renunțăm la ora de rugăciune în adunare pentru că nu se ruga nimeni. Știți cum se roagă baptiștii pe rând. Și se ruga unul și erau momente penibile. Trecea un minut, poate două și nu se mai ruga nimeni. Și era penibil. Și oamenii nu mai aveau interes pentru rugăciune. Știți ce lipseau? Râurile de apă vie. Era credința în Hristos. Credința în Hristos era acolo. Toți credeam în Hristos, toți credeau în Hristos. Credeau că sângele Lui ne curăță și ne spală de orice păcat. Știți ce lipseau? Râurile de apă vie. Și noi am început să ne rugăm. Două surori au început, fără ca noi să știm, cu mai mulți ani în urmă să se roage ca Dumnezeu să facă o trezire în adunare. Noi n-am știut de surorile acelea două mai în vârstă, ne-am rugat și noi și am început să ne strângem la rugăciune. Am cerut adunării să ne dea voie să facem vinerea o seară de rugăciune în care numai să ne rugăm, să nu facem nimic altceva, numai să ne rugăm. Și frații au zis, bine, mergeți și rugați-vă, nicio problemă. Am început să ne adunăm la rugăciune vinerea, nu mulți, dar pentru că era o căutare după Dumnezeu, pentru că era o dorință după Dumnezeu, a început să se mai adauge unul, și mai veneau. Și încet, încet grupul acesta s-a mărit și ne-am bucurat. Dar nu eram mulțumiți. Unde mai se fac rugăciuni? Am început noi să ne întrebăm. Și ne interesam acum, eram foarte, foarte preocupați de aspectul acesta al rugăciunii. Și am aflat unde se țineau rugăciuni prin case, în Zalău, pe lângă Zalău, prin sate. Și pe noi nu ne interesa și nu ne-am gândit că-s baptiști, că-s penticostali. Este rugăciune? Hai să mergem la rugăciune. Și așa am intrat în contact cu frați penticostali. Ne-am dus prin case la rugăciune. Și am început să ne rugăm. Și focul acesta al rugăciunii începea să se aprindă tot mai mult și tot mai mult și tot mai mult. Dar știți ce se întâmpla? Era o influență în biserică. Deja în biserică se simțea ceva pentru că aceștia, grupul acesta care încet, încet se mărea, acum la rugăciunea din biserică, rugăciunile lor erau altfel. Înțelegeți? Termina unul rugăciunea, începeau 2-3 imediat, nu mai erau pauzele alea lungi, plictisitoare. Se aprindea ca un foc, abia așteptam să termine fratele sau sora rugăciunea, să sărim noi acolo, ca la start, la atleți, să ne rugăm. Și uite așa se aprindea ca un foc și s-a aprins rugăciunea în adunare. S-a aprins rugăciunea în adunare în așa fel încât acum de la ora 9 era plină adunarea. Veneau oamenii la rugăciune. Ei nu știau ce se întâmplă. Ei nu știau cum focul acesta s-a aprins. Pentru că noi n-am vorbit cu nimeni. Noi ne-am dus la rugăciune și umblam în felul acesta prin toate locurile unde era rugăciune. Mi-aduc aminte, veneam odată dintr-un sat, era ora 1 noaptea. Eram vreo 5 mașini. Era ora 1 noaptea și eram între localități. Mașina care era în față la un moment dat a semnalizat pe dreapta și s-a oprit. Și ne-am oprit toți să vedem ce se întâmplă. De ce te oprești la 1 noaptea, în mijlocul câmpului? De ce te oprești? Și fratele care era în față
se oprește, iese din mașină și noi scoatem capul. De ce te-ai oprit? E o problemă? Și el zice, ce problemă să fie? Nu e nicio problemă, dar zice, voi puteți să stați fără să vă rugați? Eu nu mai pot. Hai să ne rugăm. S-a oprit în mijlocul câmpului și a zis, eu nu pot să nu mă rog. Hai, ieșiți afară din mașini și să ne rugăm. Am ieșit afară din mașini și am început să lăudăm acolo noaptea, la ora 1. Am strigat către Dumnezeu, ce bucurie, ce stări de har. Așa Dumnezeu a prins focul. Așa Dumnezeu a prins focul. Ei, problema pentru unii a fost că mergând în grup, în cercuri cu frați penticostali, deja mulți au început să primească botezul cu Duhul Sfânt în felul în care voi știți și cunoașteți. Oamenii au început să aibă descoperiri, să aibă chiar daruri, prorocii, să vorbească în alte limbi. Și de aici a apărut conflictul după aceea ulterior cu biserica și a trebuit să plecăm. Frații au fost foarte supărați pe noi și a trebuit să plecăm din adunare din pricina aceasta. Dar focul se aprinsese acolo, cum este așa, e greu să vă povestesc ce era, ce stări de har aveam în adunare. În adunare nu ne rugam în alte limbi. În adunare ne rugam tot pe rând, ca și baptiștii. Dar era un foc al rugăciunii, că veneau musafiri din altă parte și rămâneau de-a dreptul copleșiți. Nu știau, se uitau la noi, au venit, nu știu dacă ați auzit, poate tinerii, era un grup continental de tineri, grupul continental. Au venit la noi în adunare să cânte. Și înainte să cânte grupul continental, am slujit noi, cam o jumătate de oră, cu cântări, cu îndemnuri la rugăciune. Stăteau tinerii ăștia de la grupul continental în scaune, parcă au înțepenit, parcă erau speriați. Se uitau la tinerii din adunare, cum cântau, cum îl slujeau pe Dumnezeu și au paralizat în scaune, că era un har pe care ei nu l-au văzut, nici noi până atunci. Veneau din alte părți și ziceau, bă, fraților, ce-i cu voi? Ce-i cu voi aici? Ce se întâmplă aici? Se făcea ora 12, până la ora 12 era cineva, un frate care era foarte atent, el stătea cu ochii pe ceas. Și dacă cumva nu terminăm la ora 12 slujba, era bai mare. Era bai mare. Ce critică primeam că n-am terminat slujba la ora 12. Acum, nimeni nu se mai uita la ceas. Nu se mai uita nimeni la ceas. Veneau musafirii și le spuneam, mai cântați! Veneau grupuri, mai cântați! Bă, fraților, ce aici, că s-a terminat? Nicăieri nu ni se întâmplă așa ceva. Pentru că Duhul Sfânt a aprins, a deschis izvoarele acestea de apă vie. Le-a deschis și se bucurau toți din adunare. Vedeau toți. Și era o bucurie în adunare de nedescris. Am hotărât să facem o săptămână de rugăciune, nu s-a făcut niciodată așa ceva, o săptămână necurmată, 24 de ore din 24 de rugăciune în adunare, în vederea unei evangelizări care urma să fie. Și am discutat la comitet să facem lucrul acesta, adică să fie tot timpul cineva la adunare, 24 de ore din 24 de ore să se roage. Și frații au zis, nu s-a mai făcut niciodată așa ceva, nu știu dacă frații o să fie de acord. Ideea era să fie măcar 2 persoane într-o oră, nu mai puțin de 2 persoane la biserică. Nu știm dacă, încercăm, nu știm dacă o să vrea frații și surorile. Știți care a fost minunea? N-au fost 2 persoane într-o oră, au fost mult mai multe și s-au umplut toată lista. Și o săptămână am hotărât să mergem și să ne rugăm, pe rând, ca baptiștii, să ne rugăm ca Dumnezeu să reverse har peste săptămâna de evangelizare care va urma. M-am pus cu soția mea de la ora 3 la ora 4 dimineața, că eram aproape de adunare. Și am zis, până la 3 dormim, mergem la adunare, ne rugăm și mai ațipim până pe la 6, când încă mai dormim un pic. Alții vin de departe să nu-și piardă toată noaptea. Ne ducem noi în prima noapte la rugăciune, o oră. Mult, o oră, da? Ne-am dus prin credință. Ne-am așezat pe genunchi, eu și cu soția, și încep eu să mă rog. Pe rând, mă rog eu întâi și apoi urmează să se roage soția. Și mă rog eu, pentru ce îmi dă Dumnezeu, aveam și lista acolo cu cauze, cu evangelizarea era scopul principal al întâlnirii noastre, ca oamenii să fie mântuiți. Mă rog eu vreo 5 minute și zic amin. Soția, când aude că zic amin, începe să se roage și ea. Se roagă și soția vreo 5 minute, după cum am gândit eu. Și zice, se pregătește să zică amin. Și acum eu mă gândeam,
Îmi vine iară rândul să mă rog. Ce mai ruga o oră? Și când zice soția amin, auzim pași prin curte, la ora 4, noi am crezut că au trecut 10 minute, dar trecuse o oră. Trecuse o oră. Și zic, Rodica, că așa o cheamă pe soția mea, zic că a trecut o oră. Nu te cred. A trecut o oră, uite-te la ceas. Nu te cred. Păi zic, uite că se aud alții că vin. A revărsat Dumnezeu un har peste noi, peste adunare în săptămâna aceea. Tinerii s-au înscris când veneau de la școală, la ora 1, 2, au zis atunci mergem și noi la rugăciune. Se duceau la rugăciune la ora 1, 2 și știți când plecau acasă? Pe la 6-7 seara. Veneau oamenii pentru o oră, peste zi mai ales, că noaptea își făceau slujba și mergeau și ei. Dar veneau peste zi pentru o oră și rămâneau 3-4 ore la rugăciune. Și știți cum treceau 3-4 ore? Uite așa, nici nu simțeai. Era Duhul Sfânt care a dus râurile de apă vie. Bucuria în rugăciune, împărtășie cu Dumnezeu. Și minunea a continuat. La sfârșitul săptămânii următoare, când a fost evangelizare, 25 de suflete au hotărât să se pocăiască, să se boteze. Dacă se botezau 2, 3, 4 persoane într-un an, era mare bucurie în adunare. 25 de suflete, pentru că Dumnezeu a văzut și Dumnezeu a binecuvântat. S-au deschis râurile de apă vie. Dar un lucru s-a întâmplat, frați și surori, atunci. Un lucru s-a întâmplat multe, care are legătură cu ceea ce vreau să vă spun în această seară. Știți ce s-a pornit și s-a stârnit în inimile noastre? O dorință, cum n-am avut niciodată, de a merge și a-L mărturisi pe Hristos. Un foc s-a aprins. Un foc s-a aprins să mergem și să-L mărturisim pe Hristos. Ne-au dat afară din biserică, am plecat 115 persoane care au avut experiențele acestea minunate. Am plecat într-un noiembrie venise frigul, era frig, știți cum e în România când e frig, a venit deja frigul în noiembrie, n-aveam niciun loc unde să ne închinăm. Și un frate din Biserica Pentecostală a zis, veniți la mine, am o hală pe care am cumpărat-o, o hală în care s-a făcut mobilă pe vremea lui Ceaușescu, încă o dată de lungă cât biserica dumneavoastră și poate încă o dată de lată ca și biserica asta. O hală mare, imensă, curățată ca și biserica asta, zugrăvită frumos, beton pe jos, beton pe sus, nicio sursă de încălzire. A zis, dacă vreți, eu să vă dau, nu-mi trebuie niciun ban, veniți și adunați-vă aici. Și ne-am dus la hală. A rămas pentru noi, e așa o referință frumoasă, la hală, vă aduceți aminte de hală. Ne-am dus la hală. De prima dată când ne-am adus la hală, noi ne-am dus 115, au fost undeva la 300-400 de persoane. Îi aducea Dumnezeu acolo. Era un frig în hală, era ca și afară. Mi-aduc aminte și acum, stăteam cu cojoacele pe noi, cu hainele groase pe noi, cu căciuli în cap, cu mănuși pe mâini. Și acum parcă îi văd pe tinerii noștri, așa ca și adolescenții ăștia, care cântau cu mâinile ridicate, cu mănuși pe mâini și când cântau ieșea abur din gura noastră. Ieșea abur. La hală. Și am zis, ce facem în continuare? Hai să ne adunăm la Casa de Cultură a Sindicatelor. Să ne adunăm acolo, să ieșim în lume, să ieșim între oameni, să-i mântuiască Dumnezeu pe oameni. S-a aprins o dorință în noi, ca oamenii să fie mântuiți. Și am zis, ce să facem? Hai să mergem la Casa de Cultură. Casa de Cultură, cei care știți din Zalău, cam 700 de membri intră 700 de locuri are Casa de Cultură. Și ne-am dus acolo. Dumnezeu ne împingea, ne călăuzea să facem, să-L mărturisim pe El. Ne-am dus acolo, m-au încercat înainte și frați baptiști și frați penticostali să facă întâlniri la Casa de Cultură. Știți că se adunau? 30, 40, cumva mergeau împinși de la spate de păstori și cei din biserică. Nu era interes. Hai să mergem să facem acolo. Ne-am adunat la Casa de Cultură și la prima întâlnire, sala de cultură a fost arhiplină. Nu mai aveai un loc liber. Nu mai aveai un loc liber. 7 ani de zile am continuat să facem lucrarea aceasta la Casa de Cultură. Sala era plină. Veneau oameni din Zalău, veneau oameni din alte părți, se pocăiau oameni. Am plecat 115, în 2 ani de zile, biserica a ajuns la 800 de membri.
Dumnezeu a lucrat și Dumnezeu a mântuit. Tineri care erau firești, păcătoși, mergeau la discotecă, care aveau probleme, din biserică vorbesc, s-au pocăit și acum erau plini de râvnă pentru Dumnezeu. Am mers și am umblat cu ei în perioada aceea prin țară până când nu știu pe unde n-am mai fost. Și pe aici au fost un grup de frați, pe la Klagenfurt, am înțeles că în vremea aceea m-am întâlnit ieri la... Unde am fost ieri? Sanvait. M-am întâlnit cu un frate, era din Klagenfurt și a zis, în urmă cu vreo 18 ani a fost un grup de la Zalău acolo la noi și zic, știu că și soția mea a fost atunci cu ei, eu n-am fost, dar soția mea a fost. Zice, vreo 3 luni de zile după ce au plecat ei, a rămas un foc în adunarea noastră. Așa era, doritorii, plini de râvnă, dacă vreți, pentru Dumnezeu, pentru că atunci când vine Duhul Sfânt, când vin râurile de apă vie, trebuie să se nască o dorință de a-L mărturisi pe Hristos. Nu-i treaba voastră să știți vremuri sau soroace, spune Domnul Iisus. Treaba voastră este să primiți o putere și să mergeți să-mi fiți martori, să mergeți să-mi slujiți mie. M-am dus cu un grup de tineri de ăștia, așa la 20, atunci nu cred că aveau mai mult, 20 până în 25 de ani, m-am dus în Oltenia, într-un sat, ne-a chemat cineva, veniți la noi aici, nu sunt pocăiți, este o familie, vrem să facem o adunare în curtea noastră, să se audă în tot satul. Și ne-am dus cu un grup de tineri, eram vreo 10, cu un grup de tineri, ne-am dus acolo și când am început slujba și să cântăm acolo, au venit 2 preoți afumați, băuți și au venit săteni din sat să ne pună la punct, să ne bată, să ne scoată de acolo. Și mă uitam la tineri, mă uitam la ei, eram curios care va fi atitudinea lor. Când ne-am văzut că vin, nervoși și supărați, mă uitam la tineri să văd ce vor face. Știți ce au făcut? L-au lăudat pe Dumnezeu și mai tare. N-a fost nicio frică, n-am văzut nicio frică, n-a tremurat niciunul dintre ei, nici băieți, nici fete. Pentru că erau plini de Duhul Sfânt. Și nu mai era nicio frică. Și au stat în fața lor, liniștiți, în pace, mărturisindu-L pe Hristos. Pentru că Duhul Sfânt asta face, ne împuternicește, ne învrednicește, dispare frica. Nu e ușor să stai înaintea oamenilor furioși, nu e ușor să stai înaintea celor ce te amenință, dar dacă Duhul Sfânt e acolo, frica dispare și înainte de orice ai preocupare pentru numele Lui Hristos, ca El să fie înălțat, El să fie glorificat, El să fie proslăvit. Duhul Sfânt vrea să-L înalțe pe Hristos și unde îl poate înălța Duhul Sfânt mai bine pe Hristos decât într-o situație de aceasta de conflict, nu-i așa? Când vin oamenii să te amenințe, când vin oamenii să spună să taci și să nu mai vorbești despre Iisus al tău și tu îl înalți și tu îl mărturisești pe Hristos, nu-i așa că atunci îl înalți mai bine? Nu-i așa că atunci numele Lui e înălțat mai frumos? Când nimeni nu zice nimic, când nimeni nu-ți face nimic, da, mai spui despre Hristos. Dar fă atunci când toți se aruncă ca și lei împotriva ta, când vor să te sfâșie, înalță-L atunci pe Hristos. Nu o poți face. Nu o poți face. Numai dacă Duhul Sfânt este în tine. Și numai dacă Duhul Sfânt te călăuzește. Și mergeți și vedeți imediat în capitolul următor, 2, în Faptele Apostolilor, când coboară binecuvântatul Duh la cinzecime și Petru este umplut de Duhul Sfânt. Iată cum dintr-un fricos și un laș care l-a trădat cu câteva zile înainte pe stăpânul lui, iată cum stă ca un leu în fața lor și mărturisește cu îndrăzneală numele lui Hristos. Nu i-a mai fost frică și nu numai că nu i-a mai fost frică, cuvântul lui a avut putere și oamenii au fost răpunși în inimă și au crezut în Hristos. Treaba voastră, spune Domnul Iisus Hristos, după ce ați fost spălați, după ce ați fost curățați, după ce ați fost eliberați de păcatele voastre și de firea pământească și de neputințele voastre, treaba voastră este să-mi fiți martori. Treaba noastră este să fim martorii lui Hristos. Și pentru aceasta avem nevoie de puterea Duhului Sfânt. Nu putem altfel, adică putem, dar suntem slabi, fără putere și ineficace. Abia atunci când Duhul Sfânt este în noi, abia atunci se văd și roadele. Abia atunci se văd și roadele. Este un cuvânt pe care aș vrea să vi-l spun, să vi-l citesc.
și pe care le-am luat în dreptul meu în urmă cu multă vreme. Și sunt mai multe, de fapt, nu este singurul. Și cuvântul acesta îl găsim în 2 Corinteni, capitolul 5. Te rog să nu-l afișezi încă. 2 Corinteni, capitolul 5 și versetul 15. Aș vrea să știu dacă cineva îl știe pe de rost. Dacă i-a atins inima. 2 Corinteni 5 cu 15. Ioan 3 cu 16, știe cineva? Toată lumea. Hai să afișăm 1 Ioan 3 cu 16, nu că nu l-aș ști. Ioan 3 cu 16. Îl știm toți, așa-i? Îl știm toți? Și copilași, așa-i? Domnul să-i binecuvinteze. Mărit să fie numele Domnului. Asta e începutul. Aici vine bucuria. Atât de mult, un frate, poate nu singurul, dar printre foarte puțini care îi apreciez din America, îi zice Paul Washer, poate unii ați auzit de el. Am avut harul să-l cunosc, chiar să iau o mărturie pentru radio. Și spune el, m-am dus odată în Alaska să predic Evanghelia. M-am dus în Alaska să predic Evanghelia și acolo, în ultima mea întâlnire, deci aveam bilet luat pentru ziua următoare să mă întorc, la ultima mea întâlnire intră pe ușă o namilă de om, 2 metri, înalt, solid, și avea niște mâini ca niște lopeți, un fermier de acolo din Alaska. Intră pe ușă și se așează pe primul scaun în fața mea. Supărat, negru de supărare. Și am predicat Evanghelia. Niciun răspuns de la omul care s-a așezat pe scaun. Și când s-a terminat slujba, m-am dus la el și am zis, omule, de ce ești așa de supărat? Ce-i cu tine de ești așa de întristat? Și a zis, uite ce-i cu mine. Bagă mâna în buzunar, scoate o hârtie și zice, uite ce-i cu mine. Deschid. Era un diagnostic primit de la doctor, avea cancer și mai avea 2 săptămâni de trăit. L-am întrebat, ai înțeles tu din tot ce am vorbit eu aici? A predicat Evanghelia, ai înțeles tu ceva? Nimic. Dar de ce ai venit aici? Așa am simțit să vin aici. Când am primit diagnosticul ăsta, am simțit să mă duc la biserică. N-ai înțeles nimic din ce am predicat? Nimic. Ce omul, eu mi-am luat mâine bilet de avion, dar dacă tu vrei să stăm împreună, eu rămân aici cu tine 2 săptămâni cât au zis medicii că mai ai de trăit, ca să-ți vestesc Evanghelia. Dacă tu vrei, eu anulez zborul spre casă și rămân cu tine. Și omul a zis, vreau. Și spunea fratele, m-am dus, l-am luat și am început să-i citesc din Scripturi. Să-i vorbesc din Scripturi, să-i spun despre Hristos, să-i spun despre păcat, să-i spun despre Cel ce a venit să ne mântuiască. Nimic nu înțelegea. Am citit toate versetele din Scriptură, am luat toate versetele care vorbeau despre mântuire, le-am citit. Nimic. Nu mai știam ce să fac, a zis el. La un moment dat am zis, ok, eram epuizat și eu, era obosit și el, n-a înțeles nimic. Și am zis, hai să citim Ioan 3 cu 16. Îl citiseră de multe ori până atunci. Și zice omul, păi l-am mai citit, că știa, deja referit. Ioan 3 cu 16. Și dar l-am mai citit. Nu-i nimic, hai să-l mai citim o dată. Și citește încă o dată Ioan 3 cu 16. Se uită, ia omul Scriptura și începe să citească. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca oricine crede în El, citea El, să nu piară, și s-a oprit. S-a oprit, s-a uitat la predicator și a zis, sunt mântuit! Sunt mântuit! Și zice, de unde știi că ești mântuit? Păi zice, tu nu vezi ce scrie aici? Tu nu vezi ce scrie aici? Adică Ioan 3 cu 16. Păi zice, văd, dar l-am citit de atâtea ori. Păi nu vezi ce scrie aici? Și a început să sară, sunt mântuit, sunt mântuit, sunt mântuit, sunt mântuit. A venit lumina. A venit lumina, dintr-o dată Dumnezeu a luat vălul și a zis, sunt mântuit, tu nu vezi ce scrie aici? Ba da, văd, eu știam, dar tu n-ai înțeles deși am citit de atâtea ori. Ce bucurie când citim Ioan 3 cu 16. Ce bucurie! Dumnezeu ne mântuiește sufletul, l-a dat pe Fiul lui prea iubit,
pentru că oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Asta e partea frumoasă și toată viața de credință e frumoasă. E partea începutului. Dar acum v-am zis de un alt verset. 2 Corinteni 5:15. Nu-l știți, te rog să-l afișezi și vă rog să-l învățați. Și El, Hristos, a murit pentru toți, pentru ca cei ce trăiesc să nu mai trăiască pentru ei înșiși, ci pentru Cel ce a murit și a înviat pentru ei. Asta urmează după Ioan 3:16. Asta e ce spunea Domnul Iisus, nu-i treaba voastră să știți vremuri sau soroce. Treaba voastră este să mergeți și să mărturisiți numele meu, să muriți pentru numele meu. Aveți nevoie de puterea Duhului Sfânt ca să muriți pentru mine. Asta e treaba voastră, e partea a doua. Frați și surori, ăsta e verset pentru noi. Ăsta e verset nu pentru cei ce nu cunosc Ioan 3:16. Ăsta e verset pentru cei ce au primit Ioan 3:16 și au crezut și au fost mântuiți. Ăsta e verset pentru noi toți. Nu-i pentru mine doar, nu-i pentru fratele Traian doar, e pentru noi toți care am înțeles Ioan 3:16. Și ca să mergem și să trăim pentru El, trebuie să avem această putere binecuvântată a Duhului Sfânt. Că altfel nu putem. Este un alt cuvânt și pe ăsta să-l învățați. Romani, capitolul 14, versetul 7 și 8. Unul știți, 8 îl știți. Dar poate că 7 nu-l știți. 7 e înainte de 8, da. Zice, în adevăr, e o realitate, spune Apostolul Pavel, niciunul din noi nu trăiește pentru sine și niciunul din noi nu moare pentru sine. Niciunul din noi, căci dacă trăim pentru Domnul trăim și dacă murim pentru Domnul murim, deci fie că trăim, fie că murim, noi suntem al Domnului, dar du-te la 7 și lasă-l acolo. În adevăr, spune Apostolul Pavel, e o realitate. E o realitate. Pavel nu zice creștinul ar trebui să-și dorească să fie așa. Pavel zice creștinul adevărat, creștinul umplut de Duhul Sfânt, nu mai trăiește pentru el. Pentru că Hristos nu l-a mântuit ca omul să trăiască pentru el. Hristos l-a mântuit pentru că acel om mântuit din momentul acela să trăiască pentru Hristos. Asta e planul lui Dumnezeu. Vorbeam dimineață despre un plan făcut de Dumnezeu. Dumnezeu asta vrea, asta e gândirea Lui, asta e dorința Lui, să ne mântuiască și după ce ne mântuiește să ne umple cu Duhul Sfânt și după ce ne umple cu Duhul Sfânt să nu mai trăim pentru noi. Nu la întâmplare spunea Domnul Iisus Hristos, dacă vrea cineva să fie ucenicul meu, să se lepede de sine. Nu mai contezi tu, nu mai contează confortul tău, nu mai contează bunăstarea ta, nu mai contează nimic pentru tine, ci contează doar Hristos și mărturia lui Hristos. Asta este tot ceea ce contează. Dacă vrea cineva să fie ucenicul meu, să se lepede de sine, să-și ia crucea în fiecare zi și să mă urmeze. Crucea e greu de purtat. Crucea e imposibil de purtat. Crucea e o povară pentru creștinul care nu e umplut de Duhul Sfânt. Dar pentru creștinul care e plin de Duhul Sfânt, crucea nu mai e o povară. Nu vorbim de crucea lui Hristos, că El pe a Lui și-a purtat-o cu bucurie, și-a purtat-o cu demnitate, și-a dus lucrarea până la capăt. E vorba de crucea noastră, de crucea creștinului care se expune leilor și tigrilor din lumea aceasta. Nu vorbim de o cruce a suferinței, că de multe ori încurcăm lucrurile și în privința aceasta. Frate, soră, ce cruce grea am. De ce? Că-s bolnav. Poate fi și asta un fel de cruce. Mai degrabă e un test al încercării. Crucea adevărată este când suferim pentru Hristos. Aia e crucea adevărată. Și aia ne aduce bucurie. Și aia ne aduce desfătare. Sunt învrednicit, zicea Pavel, să sufăr pentru Hristos. Mi se face o cinste, zice Pavel, să sufăr pentru Hristos. Asta e o cinste. Așa zice el, nu? Mai degrabă zice, ce vreau să cunosc? Ce vreau să cunosc? Să-L cunosc pe El și puterea învierii Lui și suferințe, să mă fac părtaș suferințelor Lui și asemenea cu moartea Lui.
Pavel spune, e o cinste să sufăr pentru Hristos. Să fii aruncat în închisoare și să suferi pentru Hristos. E o cinste. Să te batjocorească oamenii pentru Hristos. E o cinste. Dar știți pentru cine e cinste? Și pentru cine e bucurie? Pentru omul plin de Duhul Sfânt. Pentru creștinul superficial, pentru creștinul firesc și pentru creștinul gol, dar care crede în Iisus Hristos, nu mai e o cinste. Nu mai e o bucurie. E un chin. Și fuge de așa ceva. Fuge de așa ceva. Avem pandemia ca și exemplu. Oameni care au pretins că sunt creștini și le-a fost frică să meargă, să stea în părtășie cu sfinții. De ce? Că s-au iubit pe ei. Zice, în adevăr, niciunul nu trăiește pentru sine. Niciunul nu trăiește pentru sine. Și mie mi-a fost frică să mă duc la biserică, auzi? Să mă întâlnesc cu sfinții care laudă pe Dumnezeu. Păi ce creștinism e ăsta? Creștinism de doi bani. Ăsta nu-i creștinism. Cine a procedat așa să se cerceteze bine înaintea lui Dumnezeu. Avem în Zalău o familie mixtă. Ea e româncă, el e american, de vârsta mea, la 60 de ani în jur de. Au venit din America în urmă cu vreo 10 ani. Scopul lor este misionari, să aibă grijă de văduve și de orfani. Stau la 60 de kilometri de Zalău și vin la adunare la noi în fiecare duminică. Au 6 copii ai lor, 3 înfiați, acum 4 înfiați, dintre care ăia 4 înfiați, unul a murit pentru că au înfiat copii bolnavi de inimă, pe care nimeni nu-i vroia. Părinții i-au abandonat în spital că erau bolnavi cu inimă și medicii au zis, n-au șanse să trăiască. Și au zis, ăștia vrem să fie copiii noștri. Și i-au înfiat. Și vin de la 60 de kilometri în fiecare duminică. În România nu au autostrăzi. Vin la biserică și ei sunt cei mai prezenți la biserică. Și sunt unii din Zalău care nu vin, deși stau la 1 kilometru sau la... Și când a fost pandemia, și la un moment dat a fost declarat, tot a fost o minciună. Totul a fost o minciună și este o minciună. Și la un moment dat a zis, carantină în Zalău, că sunt multe cazuri. Și blocat Zalău în carantină. Poliție și jandarmi la intrare și la ieșirea din oraș, să nu intri și să nu ieși. Aveai voie doar să traversezi prin oraș. Dacă intrai, unde te duci? Mă duc la Cluj și n-am pe unde trece. Bine, treci, dar nu te oprești în oraș. Du-te. Ei veneau la biserică. În fiecare duminică ei veneau la biserică. Noi ne adunam și fratele mi-a spus, el e american, a zis, eu m-am gândit foarte simplu. Dumnezeu zice să fiu în părtășie cu frații mei, să nu părăsim adunarea noastră. Dumnezeu mă cheamă să fiu în părtășie cu frații. Așa zice Dumnezeu. Autoritățile zic, n-aveți voie să vă întâlniți. Păi zice, eu de cine ascult? Zice, eu n-ascult de autorități. Eu ascult de Dumnezeu. Eu vin să am părtășie cu frații mei. Și au venit să aibă părtășie. Și am zis, bine, și când intrați în oraș și când ieșiți, dacă vă întreabă unde mergeți, ce le spuneți? Păi le spunem că mergem la biserică. Hai când vrei să te duci, îi spui unde mergi? La biserică. Nu, înapoi, hai, înapoi, n-aveți voie. N-aveți voie. Dar dacă vii și nu te întreabă, că nu pe toți îi întrebau, știți, se făceau filtre, dar nu opreau fiecare mașină să-i întrebe. Pe unii opreau, pe unii nu. Dar când vii din oraș și te duci acasă și te oprește și zici, unde ai fost? Păi am fost la biserică. La biserică? La ce biserică? La Golgota. Aha! Ia să vă amendăm pe voi și să închidem și biserica Golgota. Cum de v-au primit pe voi? Veniți dintr-o altă localitate, duceți microbul mai departe. Ei au zis, noi am hotărât să ascultăm de Dumnezeu. Și ne-au întrebat pe noi, voi ca biserică, ce ziceți? Că dacă ne prind și voi aveți de suferit. Și am zis, veniți, că e porunca lui Dumnezeu să ne adunăm. Și au venit și ne-am rugat. Și știți care a fost una, altă minune? Niciodată nu i-au oprit să-i întrebe unde merge sau de unde veniți. Că Dumnezeu așa face. Dumnezeu așa face. Dumnezeu ne cheamă să-L mărturisim pe El și să facem lucrarea aceasta cu îndrăzneală și fără frică. Puterea Duhului Sfânt este cea de care avem nevoie. Nici unul nu trăiește pentru El, auziți? Nici unul nu trăiește pentru sine și nici unul nu moare pentru sine. Știu că vă place Ioan 3:16, dar vă plac și versetele acestea. 2 Corinteni 5:15, Roman 14:7 și vreau să vă mai citesc încă unul. Un cuvânt care pentru mine este foarte personal. Este foarte personal.
Fraților, surorilor, vom suferi pentru Hristos. Să știți, am încredințarea aceasta că vom suferi. Ni se va face cinste aceasta să suferim. Eu zic, slăvit să fie Domnul. Dar trebuie să ne pregătim și să cerem să fim plini de Duhul Sfânt. Vine într-o zi la mine în adunare, păstorul din adunarea unde eu slujesc acum, au luat un copilaș așa de 9 ani, în plasament. Soția lui făcea lucrarea asta și în România, știți, poți lua copiii în plasament, îi ții o vreme, statul îți dă bani pentru asta, că ai grijă de ei. Și fiind familia mai modestă, sora fiind acasă, a zis, eu iau copiii în plasament. Și au luat un băiețel de 9 ani. Băiețelul ăsta venea dintr-o familie dezorganizată. L-au lăsat părinții de mici, a crescut pe la casa de copii, nu știa nimic despre Dumnezeu, evident. Și într-o zi vine la mine, dar la scurtă vreme după ce l-au luat în plasament, vine la mine înainte să înceapă slujba. N-am vorbit niciodată cu el, l-am văzut că l-aduc părinții, mi-a spus fratele despre ce e vorba, dar n-am vorbit cu copilașul. Și vine într-o zi la mine, se pune așa în fața mea, nu începea slujba, se pune în fața mea, se uită așa la mine sus, zice, am ceva pentru tine. Zic, da, mulțumesc, ce ai? Bagă mâna în buzunar și scoate un bilețel. Un bilețel de hârtie, așa mic, împăturit în două. Și zice, ăsta e pentru tine. Se întoarce și pleacă. L-am desfăcut, era scris de mânuța lui cu creion pe hârtie un verset din Scriptură. Un verset din Scriptură. Zeci de mii de versete sunt aici, nu? Scrie un copil care nu a citit niciodată Biblia, care habar n-are de Biblie. Și versetul era Filipeni 1:29. Îl știți pe ăsta? Încep eu, că apoi îl știți. Căci cu privire la Hristos, vouă vi s-a dat harul, nu numai să credeți în El, ci să și pătimiți pentru El. M-a trecut așa un fior de aici din cap și până în tălpile picioarelor. Dacă erau acolo 100 de proroci, crema prorocilor aduși din toată lumea, n-ar fi fost așa de sigur că Dumnezeu îmi vorbește ca și cum i-a vorbit prin bilețelul acesta și prin copilașul acesta. Când s-a terminat slujba, m-am dus la fratele păstor și am zis, auzi, băiatul ăsta citește Biblia? Nu, zice, nu, nici vorbă. Niciodată n-a citit cât a fost la voi, nu l-ai văzut cu Biblia? Niciodată. Ce singurul lui contact cu Scriptura e când vine la biserică și seara când ne culcăm, noi mai citim din Biblie, eu și cu soția, spunem o rugăciune, citim câteva versete și ne culcăm. Zic, mi-a scris un bilet și mi-a dat un bilet și mi-a scris un verset din Biblie. Ce serios, s-a mirat. Serios? Da. Zic, nu, niciodată nu l-ai văzut umblând cu Scriptura, niciodată. Și zic, uite ce verset mi-a dat. L-a citit, a suspinat așa și a zis, Domnul să te întărească. Vouă vi s-a dat harul, nu numai să credeți, ci să și pătimiți, adică să suferiți pentru Hristos. E un har? Pavel zice că e un har. Pavel zice că e un har. Pavel zice că e o cinste. Pavel zice că e o onoare. Când va fi asta? Nu știm. Dar de azi înainte oricând se poate întâmpla. Eu mă aștept să se întâmple lucrul acesta. Dumnezeu mi-a vorbit și în alte contexte. Și înțeleg acum câtă nevoie am de puterea Duhului Sfânt. Câtă nevoie am. Și vreau să fiu mereu plin de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Anul trecut Dumnezeu, la începutul anului, mi-a vorbit printr-un verset. Și versetul era să nu întristezi pe Duhul Sfânt. Tot anul, numai versetul ăsta îmi răsună în minte. Numai versetul ăsta îmi răsună în minte. Oriunde mergeam, orice făceam, să nu întristați pe Duhul Sfânt cu care ați fost pecetuiți. Să nu întristeți, că era personal, pe Duhul Sfânt. Să nu întristezi pe Duhul Sfânt. Având în vedere vremurile care ne stau înainte, înțeleg de ce. Înțeleg de ce. Să umblăm în așa fel încât
să nu-L întristăm pe Duhul Sfânt. Dacă n-am căutat, dacă n-am primit încă această putere nemaipomenită, dacă n-am primit încă acest har minunat, să-L căutăm, pentru că noi trebuie să fim martori. Dacă nu vom fi plini de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, în momentele când se vor ridica leii și tigrii împotriva noastră, vom da înapoi. Vom da înapoi. Să nu crezi că vei sta în picioare. Așa că, până se mai poate, în vremea aceasta de har, eu am spus mereu, pandemia 2020 încoace, e o vreme de har. E o vreme de mare har. Pentru că Dumnezeu în bunătatea Lui a zis, iată, încep necazurile. Iată ce urmează să vină. Pregătiți-vă! Nu ne-a luat așa dintr-o dată, știți? Să vină peste noapte. Peste noapte, dimineața să ne trezim cu uși blocate, cu poliția la ușă, ești pocăit, hai la închisoare. N-a îngăduit. Ne-a dat deja 3 ani. 3 ani. Și eu am spus în 2020, dacă cei nepocăiți nu înțeleg că trebuie să se apropie de Hristos, acum, în 2020, în nebunia aia care a fost cu toate restricțiile, nu știu dacă vor mai înțelege vreodată, dar am zis, dacă pocăiții nu înțeleg în 2020 că nu mai merge cu pocăința pe care am trăit-o până acum, cu pocăința aia de fațadă, nu mai merge, trebuie schimbat total lucrurile, trebuie cu adevărat și cu seriozitate să ne apropiem de Dumnezeu, nu știu când vor înțelege. 2020, un an de cotitură și trebuie să fim oameni înțelepți. Dumnezeu în mila și în bunătatea Lui a zis, iată ce vă stă înainte, întăriți-vă, pregătiți-vă, umpleți-vă cu Duhul Sfânt, sfințiți-vă viața, aveți grijă să nu-L întristați pe Duhul Sfânt cu care ați fost pecetluiți, pentru că la ce ne stă înainte, provocările vor fi teribile. Nu-i treaba voastră să știți vremuri sau soroace, uneori și noi, da cu aia, da cu aia, da cu aia. Care-i treaba noastră? La ce ne-a chemat Dumnezeu? Care-i slujba noastră? Să-i fim martori. Să-i fim martori în vremea aceasta. Să stăm de partea lui Hristos. Să mărturisim cu îndrăzneală numele lui Hristos. Să spunem oamenilor despre Hristos. Și în felul acesta ne-am împlinit merirea pe acest pământ. Dar cu cât facem mai mult, cu atât ne întărim mai mult. E ca un atlet care dacă nu se antrenează, nu poate alerga. Dar dacă se antrenează mereu și mereu și mereu, aleargă tot mai bine. Antrenamentul nostru este ăsta, să-L mărturisim pe Hristos, să ieșim în numele Lui Hristos, să vorbim despre Hristos, fără frică, fără rușine de oameni, cu sfială, cu blândețe, cu atitudine de smerenie, dar îndrăzneți în numele Lui Hristos să-L mărturisim pe El. Nu putem fără. E ziua aceasta minunată, sărbătoarea Cincizecimii. Ne aducem aminte de planul Domnului Iisus Hristos. Mergeți și așteptați, veți primi o putere. Să căutăm această putere pentru aceasta, cu scopul acesta de a-L mărturisi pe Hristos. Pentru că dacă așa ne trăim viața, atunci Hristos ne va sprijini cu har în toate luptele și în toate nevoile noastre. Și mă rog ca Dumnezeu să vă dea har, să vă întărească, să facă din biserica aceasta o biserică plină de oameni care își doresc din toată inima să-L mărturisească pe Hristos. Îndrăzneți, curajos, ieșiți în numele Lui, nu vă fie frică de dușmani, nu vă fie rușine, mărturisiți-L pe Hristos și puterea Duhului Sfânt se va manifesta cu și mai mare putere peste voi. Pentru că vă aduceți aminte de apostoli. Când au mers și i-au prins și i-au băgat la închisoare, au ieșit de la închisoare și îi amenințau în continuare, tăceți, să nu spuneți despre numele acesta. Și ei s-au dus și s-au rugat, când ei erau amenințați că vor fi aruncați în închisoare. Și ce s-au rugat? Ce s-au rugat ei? Doamne, scapă-ne! Uite, vin ăștia să ne lege! Doamne, ce vremuri vin! Aoleo, văleleu, să nu cumva să ne poată face ăștia ceva! Doamne, păzește-ne, ascunde-ne! Doamne, a zis, dă putere robilor tăi să te mărturisească cu îndrăzneală, să nu tacă! Și ce s-a întâmplat atunci? Încă o dată Duhul Sfânt a venit. Doamne, dă-ne putere să te mărturisim și umple-ne cu Duhul Sfânt. Amin.